Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După Huawei P30 mai am o surpriză pentru voi, însă, înainte de a începe acest review, hai să ne întoarcem puțin în 2012, atunci când Nokia a lansat modelul 808 PureView. Era un telefon cu 512 MB RAM, un procesor single core de 1,3 GHz și, bineînțeles, rula sistemul de operare Symbian. Dar ceea ce făcea special acest telefon, e bine, era camera. La vremea aceea făcea niște fotografii excepționale și se puteau compara ușor cu un aparat de fotografiat compact. Însă timpul a evoluat, sistemele au evoluat, tehnologia a evoluat, iar Nokia a murit încet. Bineînțeles, și Nokia Symbian, sistemul de operare pe care cei de la Nokia l-au dezvoltat, a murit și el. Și câțiva ani mai târziu, Nokia 808 a fost dat uitării. Însă, 7 ani mai târziu, Nokia revine pe piață, revine în forță și, bineînțeles, Nokia PureView, de data aceasta model 9, apare sub o altă formă, bineînțeles, actualizată, mult mai performantă și cu toate temele făcute. Hai să vedem ce se află înăuntru cutiei lui Nokia 9 PureView. De data aceasta, bineînțeles, rulăm cu Android Pie, nu mai rulăm cu Symbian și, bineînțeles, face parte din programul Android One. Așadar, să vină actualizările. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a desface cutia și a mă lua cu altceva, trebuie să te întreb: ai un canal de YouTube și ai peste 10.000 de abonați? Ai vrea să ai o sponsorizare? Ei bine, în cazul acesta, dacă vrei, poți da un mail pe web@cel.ro. Să revenim în prezent și să vedem cutia de la Nokia 9 PureView. După cum putem observa, telefoanele noi de la Nokia nu mai au acel handshake clasic, au acel handshake în stil bro. Ești un frate cu cel care dă mâna, pentru că Nokia Connecting People. Siglă cu Android One, Nokia 9 PureView. Hai să vedem ce avem pe spate. Android 9 Pie. Din nou o poză cu telefonul și cu cele 5 camere, despre care, bineînțeles, vom vorbi o idee mai încolo. PureView Plus Zeiss Optics. Așadar, avem și un branding Zeiss pe partea de cameră. Avem un display pe OLED cu o rezoluție de 2K și 538 de ppi. Tehnologie de senzor sub ecran, senzor de amprentă. Avem și wireless charging cu tehnologia Qi, 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern și, să vedeți mai bine, Snapdragon 845. Da, nu avem 855, de ce? Pentru că acela este un chipset foarte nou, însă 845 promite o performanță foarte bună. Haideți să deschidem cutia, care, pe lângă faptul că este o cutie foarte calitativă, adică protejează telefonul în momentul în care este transportat, este un detaliu pe care eu îl iubesc la genul acesta de telefoane. Aici în dreapta avem telefonul în sine, pe care o să-l las puțin deoparte. Ia să vedem ce avem aici. O cutiuță. Ia să vedem ce avem în cutiuța aceasta. Ei bine, avem foarte multă maculatură pe care nu o să o citească absolut nimeni, iar atașat de această cutiuță avem cheița pentru sertarul SIM, pe care o voi lăsa deoparte. Aici nu mai avem absolut nimic. Hai să vedem ce mai avem și în cutiuța asta la altă de aici. Ia uite, se deschide din ambele părți. Ia să vedem. Un încărcător mic, compact, 5V 3A, 9V 2A, 12V 1,5 A. Așadar, acest telefon se va încărca foarte rapid și, sincer, ia să dau puțin cutia la o parte, ia să ne uităm mai de aproape la încărcător. Mie îmi place foarte mult acest încărcător. Scrie aici Nokia, așa foarte subtil. Informațiile despre putere sunt foarte vizibile. Este un încărcător negru, este un încărcător generic. Bine, sincer, acum nici nu știu de ce mă entuziasmez așa mult față de un încărcător, dar trecem peste. Hai să vedem ce ne-a mai pus Nokia aici. Un cablu de alimentare și transfer date USB tip C, pare destul de calitativ. Așadar, nu o să se strice aici, în partea aceasta, unde se îmbină cablul cu mufa, la niciunul dintre capete. Mai avem o pereche de căști
și, ei bine, așa da, așa îmi place. Îmi place să văd telefoane care au în pachet USB tip C către jack de 3,5. Îmi place foarte mult acest lucru și îmi place și faptul că această pereche de căști este cu mufă jack de 3,5 și este aurită. Așadar, contactul este foarte bun. Bineînțeles, avem și căpăcele de schimb sau, mă rog, cauciucuri, dopuri de schimb. Dar cel mai mult îmi place că mi-a oferit un adaptor. De ce nu face toată lumea acest gest și să-ți dea o pereche de căști pe care o poți folosi cu absolut orice alt dispozitiv pe care îl ai cu mufă jack? Și acum să ne uităm și la telefon. Ia să dăm cutiile puțin la o parte. Cam așa arată telefonul. Este un albastru închis, un albastru marin, sau cel puțin eu așa îl văd. Și tadam! Pe spate, cele 5 camere. Aceasta este o cameră time of flight și, bineînțeles, blitzul. Dar vom vorbi despre acestea mai târziu. Hai să vedem din ce e construit telefonul. Sticlă pe față, sticlă pe spate, Gorilla Glass 5, bineînțeles. Iar de jur împrejurul ramei avem aluminiu seria 6000. Este un telefon foarte solid, este un telefon care se simte foarte bine în mână. Are câteva elemente de design puțin diferite. Pe partea din față este foarte plat, în schimb, pe partea din spate are o curbură așa, de la dreapta la stânga sau de la stânga la dreapta, depinde cum te uiți la el. Ecranul este foarte plat, iar aici muchia care se continuă pe ramă este destul de, nu neapărat ascuțită, dar are un unghi destul de drept. Nokia ce a făcut? Hai să vedem dacă pot să-l pun în focus. Așa, cam așa ar fi. Are un șanfren aici. Și în momentul în care am șanfren la 45 de grade îți dă senzația aia de continuitate. Pe spate avem această curbură către ramă și pe laterale, stânga-dreapta, dar și în partea de sus. Ia să-l vedem. Cam așa. Practic, în momentul în care îl ții în palmă, nu-ți intră muchia să te taie sau să ai un disconfort. Este foarte confortabil, îmi place acest lucru. Iar butoanele sunt foarte convenient puse aici. Am acces și la butonul de power, dar și la cele două butoane de volum ce se află pe muchia dreaptă. Îmi place acest lucru, chiar dacă nu sunt un fan al acestui design, este mai practic decât, hai să spunem, aspectuos. Prefer un telefon practic, care nu arată extraordinar de bine, dar care este foarte util. Atâta timp cât îl folosesc cu o mână, cu două mâini, sau, bineînțeles, în poziția landscape. Ai o aderență foarte bună, bineînțeles, o aderență foarte bună pentru sticlă, pentru că în momentul în care ți-a transpirat mâna sau este frig afară și ai mâna foarte uscată, telefonul o să alunece fără absolut nici o problemă. Hai să ne uităm și în partea de sus. Avem aici niște benzi GSM. Ok, avem un sertar hibrid. Telefonul ăsta nici nu mai știu dacă e dual SIM. Ia să ne uităm. Da, este dual SIM pentru că avem două e-mail-uri. Mare atenție și mare grijă în momentul în care pui la loc acest sertar. De ce? Pentru că nu are gaura pe sertar, ci gaura este pe rama telefonului. Așadar, riști să-l pui pe dos. Trebuie să intre exact așa, foarte ușor, fără absolut nici o problemă. Microfonul secundar, din nou gaura pentru a scoate acest sertar, iar pe spate mai avem încă un microfon care te va ajuta să înregistrezi un sunet mult mai calitativ în momentul în care faci o înregistrare video. Hai să ne uităm și la baza telefonului să vedem ce avem. Microfonul principal, un fat de alimentare și transfer date USB tip C și grila difuzorului. Însă țin să menționez că acest telefon nu este stereo, așadar nu o să folosească difuzorul pentru apeluri pentru a crea un semnal stereo. La prima vedere îmi place acest telefon. Momentan nu se vede display-ul cât de mare este, însă putem observa faptul că nu avem notch, dar avem o frunte și o bărbie destul de mare. De asemenea și muchile sunt destul de groase, însă nu mă deranjează atâta timp cât îl țin așa sau așa. Sincer să fiu, abia aștept să văd cum se vede acest display. De ce? Pentru că este un 2K pe OLED. Așadar ar trebui să avem niște culori extraordinare și, bineînțeles, un contrast foarte bun. Hai să pornim telefonul și să vedem
despre ce vorbim. E bine, am văzut despre Nokia 9 că este un telefon frumos, este aspectos, însă hai să vedem și ce fel de ecran are. Deși am menționat că este un ecran pe OLED 2K, hai să vedem ce specificații are mai în detaliu. Rezoluția acestuia este de 2880 de pixeli pe 1440. De asemenea, avem o densitate de 538 de pixeli per inch, iar aspectul acestuia este de 18:9. După cum am putut observa, nu este chiar bezel-less, așa că screen to body ratio este de aproximativ 79,7%. Este HDR10 compatibil și, bineînțeles, Gorilla Glass 5 pentru protecție. Așadar, avem un ecran frumos, avem un ecran foarte contrastant și, din punctul meu de vedere, este companionul perfect pentru conținut multimedia. Tind să cred că este un ecran ceva mai bun decât cel întâlnit pe Huawei P30. De ce? E bine, din cauza rezoluției. Acela este foarte mare, o rezoluție Full HD+, asta înseamnă că acei pixeli nu sunt foarte densi și sunt împrăștiați pe o suprafață foarte mare. Acesta are și o rezoluție foarte bună, dar și are și o densitate de pixeli foarte bună. Așadar, orice conținut este crisp, cum spun americanii, este ascuțit și se vede foarte bine. Ei bine, am vorbit despre construcția telefonului, am vorbit și despre display, dar degeaba ai un aparat frumos dacă nu avem și un sistem de operare pe măsură. Iar pentru că toți suntem la acest capitol, hai să vedem și cât de repede se deschide cu senzorul de amprentă de sub ecran. De asemenea, este un senzor optic, nu un senzor ultrasonic, și în momentul în care vrei doar să-l atingi, îți apare pe ecran "Please try pressing a little harder". Așadar, trebuie să apeși puțin mai tare ca să prindă amprenta, deși nu mi se pare un impediment, se descurcă destul de bine. Nu este la fel de rapid ca cel de pe P30 Pro sau mai știu eu, cel ultrasonic de la Samsung, însă se descurcă bine și, sincer să fiu, pe mine mă mulțumește, chiar dacă nu sunt fanul acestor senzori de amprentă. Telefonul face parte din programul Android One, așadar avem actualizări la zi direct de la Google, iar experiența de utilizare este aproape stock. Nu avem foarte multe chestii instalate, în schimb avem tot felul de chestii de la Google, cum ar fi Keep Notes, Play Games, Play Books, Play Music și așa mai departe. În ceea ce privește software-ul, în cazul în care ați mai utilizat un astfel de dispozitiv, e bine, veți observa că nu veți avea niciun fel de greutate în a naviga prin acest telefon. Hai să vedem și ce Android avem. După cum am spus și la început, este Android 9. Patch-ul de securitate este de pe 1 februarie 2019. Desigur, într-un viitor va primi și un update la Q, sau cel puțin așa sunt obligați de programul Android One. Pe partea de performanță, avem un 845, un procesor foarte puternic și, sincer să fiu, nu foarte multe modele de telefoane de la Nokia au parte de ultima generație de procesor. Hai să ne uităm în AnTuTu Benchmark să vedem ce scoruri am scos. 293.393 de puncte. Sincer, mi se pare un număr 293-3393-2393. Sună acum. Dar, trecând peste acest număr, hai să ne uităm și la celelalte scoruri. În cazul în care sunteți curioși, le aveți aici pe ecran. Mi se pare un scor destul de bun pentru acest telefon. Mergem mai departe în Geekbench, 2414 puncte în single core și 8981 în multicore. Așadar, avem un telefon care se descurcă destul de bine. Nu știu cât de multă optimizare vine din partea lui Nokia pe partea de kernel ca să îmbunătățească performanța chipsetului, însă în cazul în care nu a făcut acest lucru și este doar o imagine stock de la Android făcută să funcționeze pe acest telefon, sincer să fiu, sunt uimit de acest scor. De ce? Pentru că nu foarte multe telefoane cu Android stock reușesc să atingă scoruri foarte mari, dar acesta se apropie ușor de 300.000 și, bineînțeles, scoruri de genul acesta mai găsim pe Huawei P30 Pro sau Galaxy S10. E bine, am pornit și PUBG și în momentul acesta aștept să aterizez. Setările au fost date automat pe high. Cât timp sunt în aer, jocul nu sacadează și nu are absolut niciun fel de lag. Se comportă impecabil, aș putea spune. Dar, na, ce poți să te aștepți de la un 845? Ar fi fost chiar ciudat să avem lag sau să nu se comporte foarte bine. Chiar și așa, în momentul acesta abia am pornit jocul. Telefonul este rece
încă nu s-a încins, spre deosebire de alte modele, de exemplu telefonul meu G7, LG G7, se cam încinge un pic, bine, dar trebuie să ținem cont și de faptul că este plin de aplicații, cache și nu prea am avut grijă de el în ultima vreme. Dar, acesta fiind nou, jocul proaspăt instalat, nu avem absolut nicio problemă. Deși nu este un telefon de gaming, aș putea spune că se descurcă foarte bine inclusiv la capitolul acesta. Haideți să mergem și către atracția principală a acestui telefon, și anume acest aranjament de 5 camere cu care Nokia se mândrește. Bineînțeles, o avem și pe cea de-a 6-a, care este Time of Flight. Înainte de a vorbi despre aceea, hai să vorbim despre aceste 5 camere care sunt aranjate ori ca o săgeată dacă te uiți așa de sus în jos, sau ca o rachetuță, sau imaginația ta este limita. Cele 5 camere sunt toate de 12 megapixeli f1.8, 2 dintre ele sunt RGB și celelalte 3 sunt black and white. Așadar, în teorie, în momentul în care ai o poză mai întunecată, sau mai bine spus, ai un scenariu mai întunecat, acele camere black and white ar trebui să prindă un contrast mai bun. Iar acea cameră Time of Flight, ei bine, tehnologia încă nu este foarte dezvoltată, nu am găsit încă o aplicare foarte practică a acelei camere, dar probabil pe un viitor apropiat sau într-un viitor apropiat vom avea și o aplicație practică. Acum, hai să ne uităm și pe partea din față. Aici, în dreapta sus, este camera de selfie, este de 20 de megapixeli, însă nu se specifică și mărimea f-ului. Acum, hai să ne uităm și la aplicația camerei, care are o grămadă de funcții și printr-o grămadă de funcții, sincer, nici nu știu de unde să încep. De la stânga la dreapta, după ce dai foarte mult, ai modul Square, Panoramă, modul monocrom. Iar în modul monocrom, e bine, cele 3 camere intră în acțiune. Ce îmi place foarte mult la acest mod și la acest telefon este faptul că mă lasă să folosesc acea cameră alb și negru și în momentul în care vreau să scot o fotografie alb-negru, e bine, este naturală, este direct, nu este procesată cu un filtru și culorile nu sunt convertite. Așadar, tonurile de gri sunt exact cele pe care le vezi în realitate. Avem modul bokeh, modul Pro. Iar aici, la modul Pro, avem setări pentru white balance, ISO, iar aici ce îmi place mie foarte mult, viteza declanșatorului de până la 10 secunde. Și bineînțeles, compensația expunerii +2, -2. Mergem mai departe către modul foto, sau mai bine spus modul auto. Aici toate cele 5 camere sunt folosite simultan, sau cel puțin așa specifică Nokia. Și în momentul în care faci o fotografie, să spunem, dacă vrei să o deschizi, e bine, o să vezi aici că scrie processing. Așadar, se procesează destul de greu imaginea. De ce? Pentru că are foarte multe date de compilat de la cele 5 camere. Aici avem Google Lens, pe care cu toții îl știm, Motion Picture On-Off, Depth On și Depth Off. Aici avem Beauty On-Off și ce mi se pare foarte interesant, acest mod Single, Dual. Ia să vedem. Cătălin acolo și freza mea a luat-o razna pentru că am fost afară să facem niște fotografii și bătea vântul. Și bineînțeles Picture in Picture. Așadar poți să faci un selfie și o fotografie normală în același timp. Acum, hai să mergem în setări să vedem care este rezoluția maximă. De asemenea, trebuie să menționez faptul că acest telefon poate salva și pozele în tip RAW. Așadar, în momentul în care vrei să le editezi, poți să te joci cu tonurile de culoare independent, spre deosebire de formatul JPEG. Rezoluția maximă, bineînțeles, este de 4x3 12 megapixeli, iar cea de pe față, tot 4x3 20 de megapixeli. Hai să mergem mai departe către modul video, să vedem ce opțiuni avem, imediat ce se încarcă. Bineînțeles, avem din nou Google Lens, din nou Single, Dual și Picture in Picture, iar aici avem o opțiune pentru sunet, Front, Surround și Rear. Iar aici intră în acțiune acest microfon de pe partea din spate, cel de-al 3-lea microfon pe care nu-l vedem foarte des la telefoanele mobile. Putem face live direct pe YouTube sau pe Facebook, așadar aviz amatorilor care conduc sau care fac orice altceva și vor să facă un live, mai bine să fii atent decât să faci un live pe Facebook. Hai să vedem rezoluția maximă, back camera,
UHD 4K, deci putem să filmăm 4K 30, nu 60, din păcate. Avem modul Slow Motion și, bineînțeles, în ultimul rând, Timelapse. Cam acestea sunt modurile camerei. Este foarte complexă, am destul de multe opțiuni și, bineînțeles, am și un dezavantaj. Chiar dacă avem cele 5 camere de pe spate, nu există optimizare, sau mai bine spus, nu există stabilizare electronică, dar nici optică. Așadar, ar trebui să ai o mână destul de stabilă în momentul în care faci niște fotografii să nu-ți iasă blurate sau să nu-ți iasă mișcate. Pe partea cealaltă, mi se pare o cameră destul de bună. E bine, am făcut câteva poze și în studioul nostru, dar și afară, și la lumină mai puțină, dar și la lumină foarte multă. Așadar, hai să începem. Am aici o comparație cu Huawei P30 Pro. În stânga este Nokia 9, iar în dreapta este Huawei. În momentul acesta, în cazul în care observați în fundal cutiile cu AMD, pe Nokia 9, în stânga, sunt cumva mai apropiate de realitate. Acel portocaliu este mai real, iar pe Huawei P30 Pro tinde către roșu. Sincer să fiu, îmi place mai mult detaliul de pe Nokia 9 decât de pe Huawei P30 Pro. Haideți să mergem mai departe. Am o fotografie cu o tastatură. Din punctul meu de vedere, ambele fotografii sunt foarte bune. Din nou, în stânga avem Nokia, în dreapta avem Huawei. Deși Huawei a prins inclusiv particulele de praf de pe tastatură, cumva poza din stânga este mai contrastantă și ASD par ceva mai clare decât cele de pe Huawei P30 Pro. Aceasta este o poză cu un garaj. Din nou, în stânga avem Nokia, în dreapta avem Huawei. Hai să ne uităm în stânga. După cum putem observa, avem această ușă ruginită și dacă ne uităm pe muchile ei și la balamale, putem observa faptul că rugina este mai mult în evidență în stânga decât în dreapta. Huawei a reușit să scoată o poză ceva mai caldă și mai apropiată de lumina de afară, dar, din nou, personal prefer poza făcută de Nokia 9. De ce? Pentru că are ceva mai multe detalii. Aici avem o muscă pe o floare. După cum putem observa, ambele au acel efect de bokeh, însă cel din stânga pare puțin mai natural sau nu pare atât de forțat ca fotografia scoasă de Huawei P30 Pro. De asemenea, îmi plac și detaliile pe care Nokia 9 a reușit să le scoată. Cu toate acestea am încercat să le fotografiez din aceleași unghi, însă a bătut vântul, așadar a trebuit să aștept mereu să se oprească. Trecând peste aceste dificultăți tehnice, fotografia din stânga pare mai naturală decât fotografia din dreapta, unde se poate observa clar că acel efect de bokeh este făcut software și nu hardware, sau mai bine spus, nu este dat neapărat de distanța focală a lentilei. Mergem mai departe cu două frunze, sau mai bine spus, doi copaci cu frunze. Din nou, în stânga putem observa acel efect de bokeh și HDR-ul cum funcționează mult mai bine, pentru că printre crengi se vede cerul și se vede foarte luminat, iar camera a reușit să balanceze cadrul foarte bine. În partea dreaptă, în locurile unde lumina scapă printre frunze, putem observa că este puțin arsă, puțin suprasaturată, dar, din nou, avem detalii și pe partea din dreapta pare puțin mai caldă fotografia. În final, avem o poză care este total diferită de la un telefon la celălalt, este făcută din același unghi, iar subiectul, bineînțeles, după cum puteți observa, este același. Manometrul din stânga are o nuanță gălbuie, în timp ce cel din dreapta este un pic mai albicios. Cu toate acestea, putem observa că în condiții de luminozitate mai puțină, în partea de jos, Huawei P30 Pro a reușit să obțină mai multe detalii decât Nokia 9. Cu toate acestea, fotografia din stânga este puțin mai rece, dar culorile sunt redate foarte bine și mai apropiate de realitate, în timp ce Huawei P30 Pro tinde cumva să stilizeze fotografia și, bineînțeles, să o treacă printr-un alt fel de proces. În final, tot ce pot să spun este că ambele telefoane se descurcă foarte bine aproape în absolut orice condiție. Totuși, să nu uităm că sunt telefoane și nu camere de fotografiat profesionale. Ei bine, a venit și momentul concluziilor.
Iar aici nu o să vorbesc neapărat despre performanță. De ce? Pentru că telefonul se descurcă foarte bine. Adică m-aș fi așteptat ca 845 să nu uimească neapărat printr-un scor în benchmark, dar să-și facă treaba foarte bine. Cu toate acestea, scorul se apropie ușor de 300.000, ceea ce este foarte bine. Calitatea camerei, după cum am putut observa în imaginile anterioare, se pot compara ușor cu cele a lui P30 Pro. Totuși, aici avem o diferență majoră. 5 camere versus 3 camere, bine, 6 camere versus 4 camere dacă o punem și pe acea time of flight. În ceea ce privește calitatea foto, chiar dacă Nokia 9 nu are cameră cu periscop și cu zoom optic 5x, nu are stabilizare optică sau nu are nici măcar stabilizare electronică, totuși, pe condiții ideale de luminozitate, cum ar fi pe timpul zilei, atunci când soarele este strălucitor, Nokia 9 reușește să scoată un nivel de detaliu destul de bun. Ne apropiem de finalul acestui videoclip și a mai rămas un singur lucru de comentat despre acest telefon, și anume bateria. 3320 de mAh pentru un ecran 2K și, bineînțeles, un Snapdragon 845 sunt ceva mai puțin. Cu toate acestea te va ține o zi întreagă, bineînțeles, în funcție de utilizarea ta. De asemenea, mai menționez încă o dată faptul că acest telefon are certificare IP67, nu este 68, dar cu toate acestea rezistă la ploaie sau în cazul în care verși un pahar de apă pe el. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Nokia 9 PureView. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!